Bună și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să fac un chec pufos. Cred că în weekend și nu numai, toți avem poftă de ceva dulce. Se face foarte, foarte ușor și nu avem nevoie de prea multe ingrediente. Într-un castron o să pun 150 g unt, 300 g zahăr dos, puțin extract de vanilie și o să mixăm totul. Adaug și 4 ouă întregi, le-am scos de la frigider înainte și le-am lăsat la temperatura camerei. Pun și 180 ml lapte, nu trebuie să fie cald. În 300 g făină pun puțină sare și 2 lingurițe praf de copt. De fapt, un pliculeț întreg. Amestec puțin. Și o să o pun în compoziție. O să o cern iarăși să se amestece praful de copt și cu sarea. Mixez. Puteți să amestecați pur și simplu cu un tel, dar cu mixerul merge mult mai repede. Mixăm până intră toată făina, până se încorporează. O să pun într-un castron compoziție, aproape o jumătate, aproape. O să cer în 2 linguri de cacao. O să o dau printr-o strecurătoare. O amestec bine. Am tapetat o formă cu hârtie de copt și o să încep să pun din compoziția albă. Pun câteva linguri. Acum pun din compoziția cu cacao, tot așa cum am pus prima compoziție albă. Și continui să fac așa până se umple forma, aproape plină.
Compoziția ce a rămas o să o pun într-o formă mai micuță. Dau tăvile la cuptorul încins la 170 de grade pentru 50-55 de minute sau până trece testul cu scobitoarea. I-am scos din cuptor, i-am ținut 55 de minute. După ce am lăsat să se răcorească puțin, cam 10 minute, îi pudrez cu zahăr. Îl tai prima dată pe cel mic, să vedem cum a ieșit înăuntru. A ieșit foarte frumos. O să mai tai o felie. Extraordinar! Îl tai și pe cel mare. A ieșit foarte pufos, vă asigur că este și foarte gustos. Dacă vă plac rețetele mele, vă rog să dați un like, să vă abonați pe canalul meu, să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez rețete noi și să distribuiți cu prietenii pe rețelele de socializare. Pupici!